cel mai mare specialist în vreme în băbisme, adică e de ăla de ia foi de ceapă, le dă cu sare să vadă dacă va fi o iarnă geroasă, scoate splina porcului, tot așa o măsoară să vadă până când se duc ninsorile, este Materian Duță. Meteorologul nostru a fost să vadă dacă lumea e pregătită pentru deschiderea unui nou salon de mobilă. Expoziția cu pricina începe în câteva zile la București. Domnul Duță, aveți legătura. Neața, bine v-am găsit. Am aflat că începe un nou târg. Despre ce este vorba și unde are loc? Neața, este vorba despre târgul Mobila Expo. Este un târg de mobilă cu vânzare, la care participă cei mai importanti producători români de mobilă. Târgul va avea loc la Romexpo. Se va deschide pe 26 martie până pe 29 martie. Este practic un mall al mobilei, unde fiecare persoană poate găsi idei, piese de mobilier pentru a-și redecora locuința sau biroul. Este un prilej foarte bun pentru a face comparație între produsele expuse la târg, mai ales că expozanții oferă pe perioada târgului discounturi de până la 60%. Avem un colț special amenajat unde vizitatorii pot primi sfaturi de la specialiști în design interior. Produsele pot fi cumpărate pe loc, spre deosebire de târgul tradițional pe care îl organizăm în fiecare an în toamnă. Peste 50 de producători români vor prezenta o ofertă variată și completă de mobilier, iar târgul se întinde pe o suprafață de peste 3500 de metri pătrați. Înțeleg că începe joi. Începe până duminică, suntem la Romexpo. Da, așa este. De joi până duminică, în cadrul complexului Romexpo va avea loc acest târg. La târg, vizitatorii pot găsi o ofertă variată și completă în funcție de bugetul pe care îl au. Avem de asemenea mobilier pentru camera copilului. Avem o gamă foarte variată. Vă mulțumim foarte frumos. Ne vedem la târg. Vă mulțumesc și eu și vă aștept cu încredere la Mobila Expo, cum am spus, un mall al mobilei care trebuie văzut.